Pe Vlad Țepeș îl regăsim nu doar în celebrul portret din Ambras, așa cum ne-au obișnuit manualele de istorie, ori în poveștile de propagandă tipărite în spațiul german, ci în multe alte locuri. Cercetările din ultimii ani au scos la iveală locuri cu totul surprinzătoare. Cu atât mai mult cu cât multe erau chiar sub nasul nostru. În acestea erau ascunse portrete ale lui Vlad Țepeș de o înaltă calitate artistică. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt istoric profesionist și parte a proiectului Corpus Draculianum, care își propune editarea tuturor documentelor de orice gen de la și despre voievodul Vlad Țepeș. Din motive indicate mai jos, această prezentare nu include identificările aberante. Așa cum vom vedea, istoricii trebuie să aplice o metodă de identificare sofisticată. Nu orice seamănă cât de cât cu portretul de la Ambras, pe care îl cunoaștem de peste tot, poate fi identificat cu Vlad Țepeș, mai ales fiindcă criptoportretele sunt mult mai vechi decât acesta. Că portretele lui Vlad circulau deja încă din timpul vieții sale, nu arată foarte clar germanul Leonardus Hef, prin anul 1473-74. Provenit în special din mediul ecleziastic, așa cum o sugerează numele, criptoportretele sunt portrete criptate, adică ascunse în spatele personajelor dintr-o pictură. În Evul Mediu Târziu, mai ales în spațiul german, scenele biblice nu erau redate istoric, ci folosind realități contemporane. Pictorii nu-și dădeau nici cea mai mică silință să dea o notă arhaică aparenței personajelor biblice, ci pur și simplu le îmbrăcau în costume contemporane. Scopul era ca privitorul, de cele mai multe ori analfabet ori needucat, să se identifice cu ce vede și să identifice rapid categoriile de oameni, militari, funcții, funcționari ori caractere. În loc să inventeze portrete, era mult mai simplu pentru atingerea acestui scop ca o figură contemporană cunoscută privitorilor să joace rolul unui personaj biblic. Spre exemplu, Solomon ar fi trebuit pictat ca un rege din secolul XV, cunoscut pentru înțelepciunea sa, iar personaje negative, precum Irod, Pilat ori diferiți persecutori de creștini, să fie portretizate prin intermediul unui tiran cunoscut în epocă. Aceasta nu înseamnă că pictorul avea cunoștință despre persoana reală a celui pe care îl picta. În cazul nostru, acesta se folosea de imaginea tiranului Dracula și nu de cea a voievodului Valah Vlad Țepeș. Însă ceea ce nu știa el era că imaginea tiranului se baza pe una a unui personaj istoric real, imagine care circula și ea deja în epocă. Ca să fie clar, în lipsa dovezilor scrise, aceste identificări, deși foarte probabile, nu sunt 100% sigure. Nicăieri pe portret nu scrie cine este personajul istoric real din spatele celui pictat și nici nu avem documente de la pictori, scrisori spre exemplu, în care aceștia să ne relateze despre sursele lor de inspirație. Mai rău decât atât, nici nu știm cine exact le-a pictat, ci doar bănui, pe baza stilului, din ce școală de pictură provenea autorul, în acest caz, spațiul austriac. Până acum, istoricii l-au identificat pe Vlad mai mult ochiometric, adică exclusiv pe baza fizionomiei și a pieselor vestimentare. Problema este însă că Vlad nu era singura persoană medievală cu părul lung, mustață ori față ascuțită. Cu atât mai puțin, celebra sa căciulă nu era singura de acest gen produsă în Evul Mediu. De fapt, e chiar invers. Larga majoritate a oamenilor se îmbracă conform modei și preferă, deci, lucruri apreciate de cât mai mulți contemporani. Dacă ar face altfel, ar risca să fie priviți ca niște ciudați. Nu mai vedem pe nimeni astăzi mergând pe stradă în togă romană de purpură ori în cel mai scump caftan din brocat aurit
garnisit cu blană de zebelină. Dacă acum sute și mii de ani aceste veșminte l-ar fi transformat instant în arbitru absolut al eleganței, astăzi nu ar face decât să stârnești comentarii acide. Când căutăm un criptoportret, trebuie să urmăm un set de criterii stricte. Ca să nu vă mai plictisesc prea mult cu complexele scheme ale istoricilor, doar câteva exemple. În primul rând, trebuie stabilită o legătură cu Transilvania și Regatul Maghiar, de unde a pornit imaginea tiranului Dracula. Acesta este unul dintre motivele pentru care spațiul sud-german este cel mai adesea adus în discuție. Fiindcă era cunoscut în primul rând ca tiran, Vlad cel Ascuns nu poate fi în spatele unui personaj pozitiv, ori al unuia eroic. Proporții de masă, atenție, de masă. În Europa acelor vremi, o câștigase doar imaginea tiranului Dracula și nu cea de eroic luptător împotriva păgânilor otomani, chiar dacă aceasta nu a lipsit cu totul. Fiind cunoscut ca domnitor al Valahiei, Vlad nu poate fi, de exemplu, un soldat, ci numai căpetenie. În plus, el trebuie să prezinte un set de atribute caracteristice, adică fizice ori simbolice, specifice unui conducător. Portretele ascunse, fiind inspirate de portretele sale reale, care circulau în epocă, trebuie să aibă anumite trăsături comune cu acestea, precum detalii ale costumului, culori, ori orientarea a feței voivodului. Spre exemplu, să poarte un sceptru, pelerină, ori culoarea roșie. Dintre nu puținele portrete ascunse, supuse discuției de specialiști, 3 sunt mai mult sau mai puțin sigure, adică împlinesc toate sau aproape toate criteriile de căutare și probabil sunt contemporane cu Vlad Țepeș. Primul este și cel mai vechi, adică din a doua parte a anilor 1460 ori începutul anilor 1470. Este vorba de scena judecării Mântuitorului Hristos în fața lui Pilat din Pont, aflată în ziua de astăzi la Ljubljana, în Slovenia. Vlad, alias Dracula, este reprezentat ca Pilat, având trăsăturile tipice a unui personaj negativ, adică dinții rânjiți, adică este un personaj nerușinat, ori culoarea roșiată ca pielii, adică este un mânios. Următoarele două sunt probabil contemporane, la sfârșitul anilor 1470, ori din anii 80. Și în ciuda similitudinilor frapante, ridică unele semne de întrebare. Culoarea blondă a părului, trăsăturile feței mai degrabă pozitive. În plus, lipsesc acele trăsături explicit negative, remarcate la Pilat. Crucificarea Mântuitorului este o pictură de altar aflată în Biserica Maria am Gestade din Viena. Întorcând spatele Mântuitorului și având o postură foarte vizibilă pentru privitor, cel ce poartă căciula cu perle se trădează pe sine a fi o căpetenie cu un caracter foarte negativ. De remarcat maniera realistă de reprezentare a personajelor, ceea ce ar explica lipsa trăsăturilor caricaturale negative. În fine, crucificarea Sfântului Andrei, pictura aflată astăzi în galeriile Belvedere, tot în Viena, prezintă toate elementele tipice ale urâțeniei personajelor negative. Toți călăii, în afară însă de conducătorul lor, guvernatorul Egeas din Patras, care, prin poziția corpului și mâna întinsă către sfânt, pare a avea o atitudine oarecum pozitivă față de acesta. Aceasta ar explica lipsa urâțeniei faciale. Dacă portretele de mai sus întrunesc aproape toate criteriile următoarelor, le lipsesc multe dintre acestea, unele esențiale, precum îmbrăcămintea, orientarea corpului, ori atributele de putere. Dintre toate criptoportretele nesigure, doar unul ar avea ceva șanse. Acesta se află tot în galeriile Belvedere, reprezintă o scenă a răstignirii Mântuitorului și este pictat în aceeași perioadă cu precedentele două portrete. În timp ce soldații prezintă elementele tipice ale urâțenii personajelor negative, conducătorul lor, centurionul, pare a avea o atitudine pozitivă față de Isus. În afară de aceasta, celelalte identificări sunt foarte speculative. Dacă sunteți curioși, poate le vedeți pe undeva
Uitați-le în stânga mea. Toate vor fi evaluate pe larg în volumul 2 al Corpus Draculianum, aflat încă în pregătire. Identificarea acestor ultime reprezentări ca portrete ascunse ale lui Țepeș este foarte problematică și, dacă mă întrebați pe mine, foarte improbabilă, întrucât nu împlinesc majoritatea criteriilor de mai sus. Însă, cu maximă siguranță, vă pot, așa cum și Maria s-a obișnuit să-și încheie scrisorile slavone, ura și eu și Dumnezeu să vă veselească. La revedere!